sunt interzise prin lege? Știți? Hai, vine. Știți că sunt interzise prin lege, vă întreb. Hai, vino încoace. Știți că scrie în lege că n-aveți drept? Știți că n-aveți dreptul? Nu mă duc. Să știți că vă supărați degeaba pe noi. Vă supărați degeaba, nu vrem decât pisica. Nu avem nimic cu dumneavoastră, nu dăm nimic la presă, nu știm nimic, ne dați pisica. Nu mă duc, domnule, nicăieri, noi vrem doar pisica. Hai.